Gândul zilei de 8 ianuarie: îmbunătățește-te pentru a îmbunătăți calitatea semințelor tale. Gândurile și sentimentele tale trebuie să vă ameliorați pentru a vă putea ameliora grăunțele. Veți spune: ce grăunțe? Gândurile voastre, sentimentele voastre. Fiecare dintre gândurile voastre, fiecare dintre sentimentele voastre este un grăunte în care se reflectă calitățile și defectele voastre, iar aceste grăunțe le aruncați în trecere, la dreapta și la stânga. În planul astral, în planul mental, există niște terenuri unde cad toate aceste grăunțe, iar într-o zi, când veți vizita aceste regiuni, veți întreba: ce este cu acești scaieți, cu acești spini? Și vi se va spune că sunt plantațiile voastre. Voi le-ați semănat, dar acei trandafiri, acele flori de liliac, acei crini. Și în acest caz vi se va explica că reprezintă lucrarea voastră, gândurile bune și sentimentele bune ce le-ați răspândit în jurul vostru.